Stimați prieteni, potrivit legii cu privire la procuratură, organul procuraturii, și anume Procuratura Centrală Generală, este organul central al statului, o instituție autonomă a puterii judecătorești, care este conform legii menită să apere justiția în țara noastră. Luând în considerare aceste prevederi legale, astăzi Comitetul pentru Apărarea Constituției și a Democrației a venit în fața Procuraturii Generale pentru a o sesiza și a cere în mod democratic ca aceasta să se autosesizeze și să înceapă procedura de sancționare a celor care au uzurpat astăzi puterea în stat. Procuratura Generală este competentă să sesizeze Curtea Constituțională, prin care să solicite constatarea circumstanțelor care fac astăzi posibilă uzurparea puterii de stat de către factorii politici din Republica Moldova. Acest lucru, din păcate, până acum nu a fost făcut. Noi, într-un mod legal și democratic, solicităm Procuraturii Generale, mizăm pe corectitudinea domnului Procuror General, ca acesta să sesizeze Curtea Constituțională privitor constatarea circumstanțelor de uzurpare a puterii de stat.